Salutare și bine te-am regăsit din nou la o rețetă. Astăzi vom face un orez basmat cu piept de curcan și sos de ardei roșii. Pentru rețeta noastră de astăzi avem nevoie de următoarele ingrediente. Avem nevoie de piept de curcan, orez basmat, ardei roșii, unt, smântână, mazăre, suc de roșii, ulei de măsline, sare, piper și salvia. Primul pas, orezul basmat trebuie spălat în 3 ape. Am spălat orezul basmat în 3 ape și acum îl absorbăm de toată apa din el cu șervețel de bucătărie sau prosop de bucătărie, cum aveți. Punem uleiul de măsline, nu puneți mult, punem orezul care noi l-am spălat în 3 ape și l-am uscat. Practic îl tostăm un pic ca să aibă un gust un pic mai crocant. Îl amestecăm. Punem sare, punem piper, nu mult, punem salvia, amestecăm foarte bine și punem apă. Și lăsăm să înceapă să fiarbă la foc mare, iar când începe să fiarbă, dăm la foc mic. Pentru că acest orez se gătește la foc foarte mic, foc mediu. Punem ardeii. Am călit foarte bine ardeii. Punem sosul de roșie. Și punem smântâna. Amestecăm foarte bine. Acum vom mixa. După cum observați, a început să fiarbă foarte bine și acum îl dăm la foc mediu. Ca orezul nostru să nu se înmoaie foarte tare. Și punem capacul și lăsăm să-și facă treaba singur. Am condimentat pieptul de curcan și îl frigem în unt. Orezul deja s-a făcut, dar totuși trebuie să atragem apa din orez. Cum? Punem un șervețel de bucătărie și astupăm cu capacul și lăsăm să se absorbe apa, să atragă apa în sus.
Bun, haideți să vedem șervețelul nostru dacă s-a înmugat. Observați, da? Deci, practic, așa va trebui să faceți cu orezul basmati. Puneți un șervețel de bucătărie. Dacă ți-a plăcut, dă un like, dă un subscribe și apasă pe clopoțel ca să fii notificat când eu pun următoarele video. Ne vedem la următorul video. V-am pupat!